Bună, dragile mele, stați un pic să văd dacă filmează, că nu știu. Da, filmează. Mă scuzați, dar nu eram sigură, nu văd pe partea asta și filmez cu aparatul foto. Bun, după cum v-am promis să fac o recenzie la Kerastase și la mai multe chestii. Avem 10 minute la dispoziție, așa că... Yay! Începem cu Kerastase. Să se aprinde prea, poate mă vedeți destul de bine. Adică, cred că... Așa. Așa. Este vorba despre acest, cum se numește, doamne, un balsam de păr de la Kerastase. Scuzați-mi telefonul. De la Kerastase, care mai e atâta pe fund. Eu fac o recenzie pentru că mi se pare că e foarte bun. Deci vi-l recomand cu cea mai mare plăcere. Este extraordinar de bun. Deci este atât de moale părul după ce ies din baie. Deci n-am văzut în viața mea cât am trăit eu pe această lume. Am consumat la balsam o groază, dar n-am văzut unul care să facă mai bine în ca virgulă Kerastase. Deci este extraordinar, extraordinar, da. O să fac un da sau nu între Science Professional Performance și acest Kerastase. După părerea mea, Science este o tâmpenie. Îmi cer scuze dacă v-am jignit produsele de păr, dacă folosiți vreuna dintre voi acest Science. E bun, e așa și așa, dar pe mine nu mă satisface. La părul meu chiar nu face absolut nimic. Mi-am luat unul de la Moisture Intensive Care, care, după părerea mea, nu prea e bun. L-am folosit, cred că, o dată sau de 2 ori și nu m-a satisfăcut deloc. M-am spus cele de la Kerastase, vi-l recomand balsam. Bine, eu mă spăl și cu șampon, dar mă spăl cu unul de la L'Oreal și oricum este mult mai ok decât toate celelalte. Vorbim acum de această vitamină de culoare, așa-i spun eu, pentru că așa se numește Vitamin Color. Traduc motamod din engleză, care mai atâta, este o soluție extraordinar de bună roz. Miroase groaznic de bine. Și ce face această de la Expert? Această soluție, cum să spun eu, vitaminizează culoarea părului și o face să fie culoare naturală. Deci ca și cum, eu de exemplu când mă dau cu ăsta, părul meu pare de 3 ori mai închis ca acum. Adică are nuanța lui adevărată. Deci la a doua chestie care am terminat-o și tot de la Kerastase, Reflection, pentru reflecția părului. Asta este foarte bună. Am cumpărat-o cu câteva zile câteva luni și am terminat-o. Adică îmi dau de fiecare dată când mă spăl pe cap, pentru că este extraordinar de bună. De la Kerastase toate chestiile sunt foarte bune, nu știu, în afară de acea loțiune de păr, acea loțiune de creștere a părului, restul sunt extraordinare, sunt foarte bune. Asta, spre exemplu, este extraordinar de bun, în primul rând, și el ce face? Este pentru reflecție, adică, de exemplu, stai într-o lumină să ți se reflecteze părul, adică are acele onduleuri de lumini foarte frumoase și foarte interesante, bineînțeles. Acum vorbim tot așa de o cremă, care de-abia am cumpărat-o. Este crema de vârstă a părului. Deci asta mai este jumate, asta aproape am terminat pe fund. Asta a fost într-adevăr foarte bună. Pe asta am folosit o singură dată, acum de când am luat-o. Și este, nu știu dacă se vede în lumină, dar strălucește așa, este ca o perlă. Ea este pentru părul, pe vârsta părului. Deci el reîntinerește părul și îl face mult mai lucios. Adică e pentru culoarea mea de păr, e pentru brunete. Există și pentru blonde, dar mi se pare că este cutia galbenă sau un violet, nu mai știu exact. Cam asta a fost recenzia de azi. Am spus nu Science și da Kerastase, și toate produsele Kerastase thumbs up și toate produsele L'Oreal thumbs up și aceste Vitamin Color și Age Supreme, da, thumbs up, numai Science thumbs down. Îmi pare rău pentru dacă v-am jignit. Ne vedem în videoclipul următor. Pa, pa!